Un alt produs oferit de compania TalkFusion este Fusion All. Am spus că TalkFusion ne stochează toate videoclipurile noastre. Deci aici am peretele cu toate videoclipurile mele pe care le-am realizat până în prezent în TalkFusion. Nu există limită, singura condiție este să nu fie un film mai lung de 20 de minute. Ce pot face cu acest Fusion All? Pot oricând să-mi vizualizez un film, pot să fac un videoblog cu el foarte simplu, selectând unul din videoclipurile care sunt aici, îmi introduc datele și pot să creez un mic test și am făcut un videoblog prin care iarăși pot să captez prospecții. Dar de asemenea pot să văd pe acest Fusion All și de la alții. De exemplu, dacă voi căuta aici comedie, voi vedea că voi primi în această branșă diferite informații despre comedii. Sunt foarte multe informații, mi-aleg una pe care vreau să o văd și mă pot delecta. Tot în acest scurt videoclip voi mai arăta ce este toolbar-ul și cum putem să transmitem mesajul nostru în peste 200 de site-uri de socializare cu un singur click. Un alt produs oferit de companie este toolbar-ul. Toolbar-ul este singurul instrument care se face download pe desktop-ul nostru, pentru că avem nevoie să lucrăm cu el direct. El ne ajută enorm de mult, pentru că, avându-l descărcat pe desktop-ul nostru, putem, printr-un singur click, să intrăm direct în meniurile care ne interesează, în back office, în pagina de comisioane, în video communication center, în creat un video email, în newsletter, în adrese book și așa mai departe, corespondența cu compania și așa mai departe. Este un instrument extrem de valoros în derularea afacerii noastre pentru că ne ajută să scutim timp foarte mult. Și acum voi arăta cum putem să dăm shares, cum putem să distribuim un mesaj în peste 200 de site-uri de socializare. Deci suntem în Video Communication Center și dacă vom merge la Video Library, mergem cu mouse-ul pe filmul care vrem să-l distribuim și vedem că avem aici mai multe posibilități. Putem să-l postăm pe un website, putem să-l aruncăm din librăria noastră, putem să-l facem download în computer și putem să facem share, să-l distribuim. Și haideți să vedem cum. Filmul l-am ales, ne alegem un șablon. La întâmplare și zicem folosește acest să opresc muzica. Aici avem meniu de share de care dacă accesăm se va deschide așa peste 200 de site-uri de socializare unde noi putem să ne transmitem mesajul nostru. Dar hai să să dăm un exemplu, să vedem cum îl transmite pe Facebook. Mergem pe Facebook. Așteptăm puțin să încarce. Avem filmul încărcat gata, putem să trecem un test, putem să ne alegem pe pagina noastră, într-un grup, la pagina unui prieten și apoi dăm share this link. Și asta este tot.